bună și bun la un episod de Roblox alături de Vlad, care e lângă mine. Salut! Zi salut! Salut! Hai să urcăm pe scări. Da, nu mai zi așa. Cred că știți mapa asta, că eu joc de mult. Și tocmai l-am păcălit pe ăsta Vlad, că el crede orice, că eu am inventat Minecraft-ul, toate jocurile. De fapt am zis bine pentru că de fapt eu știam asta, am zis bine doar pentru ca să crezi asta, haha. Aha, eu am creat chiar un joc, ha. Pe care? Dar normal. Roblox. Deci, nu minți că n-ai inventat, că ai inventat. Da, Roblox? nu mint. Fiindcă de-abia te-am păcălit a doua oară. Ha. Wow, ai făcut atâta întuneric pe aici. Să știți că la liniile roșii sau verzi sau luminoase Sau la, ei au jucat Minecraft. Au jucat Roblox, nu. Haide. Și eu am instalat Roblox pe Xbox. Stai. Wap. Da. Mă duc să aduc. Wap. Sunt invizibil, nu mă vede nimeni. Vezi, sunt invizibil. Gata, iar sunt invizibil. Vezi, sunt invizibil. Vrei să nu mai fiu invizibil? Gata, nu mai sunt. Vrei să fiu invizibil? Da. Invizibil, care vă arată. Vezi? Dar nu pot lucra cu invizibil. Bine. Ești invizibil doar la lucrurile ușoare. Bine? Iar cine vrea cornulete? Eu! Au! Stați la că pun pauză. Nu pot spune pauză. De ce? Știu, da. Deci stați. Am revenit. Te duceai în direcția cealaltă. Ai murit? Ce? Scuze. Te-ai mutărit, ce vrei? O să bea? Ai reușit! Sunt la Xbox. Am trecut de predic. Uita. Wow, uite unde ai ajuns. Da, bravo. Asta șterge mami după aia. Hai cu papă, da? Oh, uite, asta e cam ușor, nu? Acum nu. E greu doar la aici. Nu e ușor. Trebuie să mergi pe drumurile care trebuie. Care e ăsta? Ghicește. Păi tu trebuie. Ce este cel din mijloc? Asta e a doua oară când trec la nivelul ăsta.
Te-ai omorât că ai vrut tu? Ai trecut. Asta e ușor, așa este? E ușor, așa este? Se poate dărâma. Poți să rămâi dacă nu mergi cum trebuie. Aha. Uite-mă, sunt păr disco. Ai văzut? Era un păr multicolor. Da, era păr. Da. Să știți că eu n-am instalat. Să știți că eu n-am multe niveluri șmechere. Da, am câștigat. Am ajuns la Cristaluda. Cristaluna. Ai trecut și de cristalele disco? Oh, uite. Dacă atingi o piatră, mori? Nu. Dacă atingi o piatră, ce se întâmplă? Nu mori. Ce se întâmplă dacă atingi o piatră? Sau Mori. Astea sunt grenade. grenade? Eu la piatră. Te aruncă în sus, în jos, te aruncă în stânga, te aruncă în dreapta, te aruncă în lumea înjurați. Până o să te arunce până o să cazi? Asta zic ce o exercițiu greu. Ce vrei? Apă? Vrei apă? Ia. I-am închis gura cu cheia care i-am aruncat-o pe geam, care nicio cheie nu mai e potrivită. Ba, eu am chei, toate cheile din buzunarele mele sunt potrivite. Bine, Buzunarele mele sunt potrivite. astea sunt potrivite. Te arunc acum pe geam. Hai, mănâncă. Sunt delicioase. Bine, mănânc pe asta. Au? Da, sunt bune. Vreți să mâncați? Da, e ușor să joc Roblox. Vrei? Da. Nu. Urechea? Da, ce doare? Urechea? Capul? Piciorul? Da, cred că închei aici episodul. Da. Sper că v-a plăcut și măcar dați-mi și mie like sau un subscribe. Da. Scrieți în comentarii dacă v-a plăcut sau scrieți ce vreți, ce vreți să filmez. Da. Repet, filmez Roblox, Minecraft, mă Showcase. La Minecraft multiplayer nu Showcase. Și Minecraft simplu. Da. Și da.
toți cei care n-au cont premium și vreau să se joacă Speed Builders, intrați pe serverul play.evolutioncraft.ro. E Speed Builders 100% non-cont premium. Deci, pa, pa, bye bye. Bye bye.